Diferența dintre cele două poze am obținut-o greu, după mult exercițiu, recuperare și trudă, dar consider că marea schimbare s-a produs în momentul în care am întâlnit oamenii providențiali, care au știut pe ce buton să apese pentru a-mi da motivația necesară de a-mi schimba viața. Dacă și tu simți că ai nevoie de o schimbare, dar nu știi de unde să începi, ai nevoie de o persoană care să-ți dea un impuls, pentru că poate a trecut exact prin acea situație prin care treci tu acum. Te aștept la evenimentul meu, de la dizabilitate la abilitate, în 6 luni sau mai puțin, sâmbătă, 12 octombrie, ora 18, la Casa de Cultură a municipiului Cordea. Înscrie-te la eveniment în linkul de mai jos pentru a fi mai aproape cu un pas de întâlnirea cu independența.